Vă salut tuturor, eu sunt Nicola și astăzi o vom pune pe Alexia să sară peste telefonul meu. Dacă mi-l sparge, o beli pula. Mă scuzați, nu că aici cu George. Și îl pune să sară. Copcii! Sariți peste telefonul Alexia! Nu, haideți! Pune macia. Dacă mă pun, mă duc aici într-un cadru. Mă duc așa pe cadrul ăsta. Nu! Ia! Ia-l! Ia-l și pe ăsta! Ia-l! Mi-a scăpat este. Trebuia să pui musa! Eu săream! No, bun, deci în concaditate asta știi să sară. Cum așa? Da. Cum așa? Băi, să